Vă salut, oameni frumoși! Am postat de curând un video despre Watch 4 Pro de la Huawei și am spus că am să fac o comparație între două ceasuri de la Huawei și asta facem acum. Smartwatch de la Huawei, odată Huawei GT3 Pro și Huawei Watch 4 Pro. Acum e o stare nedumerit cu GT-ul ăsta o să vină și la seria 4 sau nu o să mai vină. Dar astea merită comparate între ele pentru că au ceva în comun și anume sunt din titan amândouă. O să intru în specificații astăzi la ele. Ideea e să vedem dacă se merită cei care aveți un GT3 Pro să îl schimbați cu un Watch 4 Pro. Să vedem diferențele. Da, există diferențe, dar să vedem dacă într-adevăr merită să le schimbăm. Hai să desfacem cutiile. În primul rând, cutia de la Watch 4 Pro este mai mică decât cea de la GT3 Pro. Ca și material e la fel. Ca și poziționare a ceasului în cutie e aproape la fel. Hai să le scoatem din cutie. Dăm cutia la o parte. Dăm cutia la o parte. Bun. Și acum. Ele sunt cu o curea de piele maro amândouă. Asta este cureaua originală de la Watch 4 Pro. Asta este curea originală de la Huawei, dar nu originală de la GT3 Pro. Dar am vrut neapărat să fie amândouă cu curea de piele. Așa, am pus acum pe ele pe amândouă aceeași față de ceas la luminozitate maximă ca să vedem diferențele. Acum, diferențe mari nu pot să spun că sunt. Deci aceeași față pe amândouă. Aceeași luminozitate. Diferențe mari sunt prin prisma faptului că marginea asta de aici e puțin mai mică și mai puțin vizibilă la Watch 4 Pro față de GT3 Pro. Da? E parcă mai bine finisat geamul de safir la Watch 4 Pro. E curbat față de cel plat de la GT3 Pro. Și e mult mai intens negru și suprafața mai lucioasă cumva. Poate ceva mai bine polișat. Carcasa din titan la amândouă. Acesta este ca un fel de titan natur, cum ar veni, pur. Așa un gri mat. Iar acesta este un titan cumva mai lucios, pentru că este un aliaj din titan, C4 se numește, și se vrea a fi de aproximativ 3 ori mai rezistent decât celălalt. Rezistent la zgârieturi și la deformări probabil. Nu cred că era necesar, dar în fine. Acum, prima dată o să vorbim despre dimensiunile fiecăruia între ele. Asta GT3 Pro are un diametru de 46,6 mm al cărcasei în exterior și o grosime de 10,9 mm. Deci, da, e un ceas subțire. Celălalt Watch 4 Pro este mai mare și mai gros. Are un diametru exterior al carcasei de 47,6 mm și o grosime de 15,4 mm. E gros. Cu toate că
Am văzut cam peste tot, pe toate site-urile unde se prezintă ceasul, grosime de 12,9 aproximativ 13 mm, ceea ce nu e adevărat. Așa, după care avem greutate. Ăsta are 48 de grame, ăsta are 50 de grame. E puțin mai ușor, 2 grame. Așa, avem ca și materiale, la construcție avem safir, geam de safir pe amândouă, pe Watch 4 Pro și pe GT3 Pro. Avem carcasă din titan la amândouă și avem spatele la amândouă din material ceramic. Acum sunt amândouă cu curea de piele, dar amândouă au o brățară din același material ca și carcasa, respectiv din titan. La asta o am și o să pun, la asta nu, pentru că așa l-am comandat. Atunci, ca și noutate și ca și minus putem de acum să spunem, ăsta, GT3 Pro, nu suportă eSIM. Watch 4 Pro suportă eSIM, dar cu amândouă poți efectua apeluri telefonice, da? Poți să răspunzi la un apel telefonic sau poți să faci un apel telefonic. Și cu asta și cu asta. Doar că aici e diferența că acesta suportă un eSIM și atunci automat nu mai ai nevoie de telefon. Da? Îl folosești fără telefon. Nu e cazul aici. Atunci, la fel asemănător, rezistența la apă, 5 atmosfere, 30 de metri. Acum nu știu dacă vrem să ne scufundăm 30 de metri cu ceasurile astea. Ne uităm eventual spre varianta Ultimate de la Watch, de la Huawei. Așa, ce este la fel este brățara de 22 de mm la fiecare. O dimensiune standard. Așa, ce mai avem? Vorbim despre display. În spatele geamului de safir avem un display de GT3 Pro de 1,43 inch și la Watch 4 Pro de 1,5 inch. Acum dați-vă și voi cu părerea dacă diferența este mare sau nu. Da, 0,7 inch în plus, parcă se vede ceva. În orice caz se vede în marginea aia mult mai tare la GT3 Pro față de Watch 4 Pro. Așa, tot la display. Acesta este un AMOLED la GT3 Pro, Watch 4 Pro, un AMOLED LTPO care cu funcția Always On Display activată, care o am două, dar la Watch 4 Pro, datorită LTPO, coboară până la 1 Hz luminozitatea la display. Așa, rezoluția în teorie rămâne aceeași, dar având în vedere că aici avem 0,7 inch mai mult în diametru, avem o rezoluție relativ minimal mai mică decât la GT3 Pro, unde avem o rezoluție de 326 de ppi pe 466 ori 466, da? Aici avem tot 466 pe 466, dar cu doar 310 ppi, da? Insesizabil. Atunci, clar că vin amândouă cu același sistem de operare, și anume Harmony OS. Ăsta, când a fost lansat în mai 2022, a venit cu versiunea 2.0 și a primit update până la versiunea 3.0. Acesta, când a apărut în iunie 2023, a venit direct cu versiunea 3.0 și acum cred că stă 3.1 și ceva. Asta de câte observat,
Nu știu dacă mai primește mai departe update la 3.1, 3.2 și așa mai departe. Acum sunt din start diferențe la sistem. Până și la acum arată aici. Da? Sunt altfel așezate, sunt mult mai multe aplicații. De exemplu, o să vedem la fețele de ceas, că de aici ai posibilitatea din el să pui mai multe. Aici avem, aici așa, Huawei, galerie de aplicații de la Huawei. Pe celălalt nu avem. Da? Deci pe ăsta nu avem galerie de aplicații. Putem doar din telefon să îl configurăm. Să descărcăm alte aplicații. Ceasuri, fețe de ceas. Sunt milioane de ele, cred că. Tot Watch 4 Pro are și conectare Wi-Fi. Deci are VLAN. Un VLAN care nu îl găsim pe GT3 Pro. Așa. Deci două diferențe mari. Și a treia diferență ar fi că avem aici pe Watch 4 Pro aplicația asta Glens. Asta aici, inima asta verde cu stetoscopul. Da? Care de fapt, da, este o noutate, dar în principiu este o grupare de 7 aplicații care oricum le găsim și din coace, și aici și aici, care vin de la senzori, da? Măsurarea presiunii arteriale, SpO2, toate măsurătorile care le face, le centralizează în aplicația asta Glens și cumva o monitorizare mai exactă și cumva altfel. Deci astea ar fi noutățile, astea ar fi diferențele majore, ceea ce nu primim, n-am primit pe GT3 Pro și nu o să primim, și ce primim pe Watch 4 Pro, da? În rest, nu sunt diferențe mari. Au Bluetooth 5.2 amândouă, au GPS amândouă, iar ca senzori ce avem pe ele sunt cam aceiași senzori, nu s-au schimbat. Avem accelerometru pe amândouă, avem giroscop pe amândouă, avem măsurarea pulsului pe amândouă, avem barometru pe amândouă și avem SpO2, măsurarea oxigenului din sânge pe amândouă. La fel și termometru pe amândouă, iar bateria, știu că la GT3 Pro este de 530 de mAh, iar aici nu știu dacă e mai mare sau nu. Chiar nu am găsit detalii. Așa, costuri. Deci în momentul de față putem găsi GT3 Pro la între 249 cu o curea de piele și 349 de euro cu brățara în titan, la fel ca și carcasa. La Watch 4 Pro cu brățara de piele, cu cureaua de piele vine la 444, iar cu brățara din titan, la fel ca și carcasa, ajunge la 575. Astea sunt prețurile actuale. Acum puteți și voi să decideți dacă schimbările astea minore merită sau nu merită diferența de preț. Este o diferență semnificativă și eu, unul personal, nu mi l-aș schimba deocamdată. Arată optic, arată mai premium, mai elegant Watch 4 Pro decât GT3 Pro, da? Într-adevăr arată mai bine. Acum o să-l pun și pe mână, să le pun pe rând pe mână să vedem cum arată. Hai să punem GT3 Pro prima dată.
le-am pus special pe curea de piele, pentru că să vedem cât de elegante sunt. Acum, pe partea de activități sportive, pe fitness știm că sunt mai mult decât capabile, dar au peste 100 de aplicații de activități sportive de sport, fiecare dintre ele, da? Acum, așa arată GT3 Pro la mână. Arată bine pe curea de piele, da? Și hai să-l punem și pe ăsta la antul, pe Watch 4 Pro. Da, Watch 4 Pro, GT3 Pro, da? Într-adevăr, cred că se vede ceva diferență de design, pentru că există, se vede diferență de finisaj, pentru că există, se vede totuși diferențe de dimensiuni, pentru că există și asta. Dar, în principiu, sunt la fel și, din punctul meu de vedere, nu cred că merită diferența de preț. Încă o dată, cu curea de piele GT3 Pro, la 249 de euro îl puteți achiziționa încă. Watch 4 Pro cu curea de piele, la 444 de euro se poate achiziționa. Preț care deja e puțin redus, da? E puțin scăzut. Sunt frumoase. Deci, sunt frumoase. Asta, într-adevăr, arată mult mai bine Watch 4 Pro datorită faptului că e aliajul ăsta de titan mai lucios decât celălalt. E inclusiv polișajul la geamul de safir mai bine făcut, mai lucios. E puțin curbat geamul de safir. Îi dă o eleganță aparte, îi dă o eleganță mult superioară față de GT3 Pro. Dar, cum am spus, pentru mine, momentan, nu este ceasul, deci ăsta, Watch 4 Pro, nu este cel care îmi va înlocui GT3 Pro-ul meu. În rest, bateria ține la fel, la amândouă 10-12 zile în funcție de utilizare sau 4 zile dacă ai absolut tot ce e posibil activat pe ele. Merge până la 21 de zile, poate să țină cu ceva mod economic, nu știu cum se cheamă. Bun, cam asta. Hai să mai punem eventual brățara de titan la GT3 Pro. Să-l șterg puțin că l-am uldărit. Da. Așa arată cu brățara de titan. Merge și asta, să zici că merge la saco sau la o ținută mai casual, mai puțin mai elegantă, dar totuși se pretează mai bine pe cureaua de piele. Asta pe Watch 4 Pro arată puțin mai bine și inclusiv pe cureaua cu brățara din titan, da? Pentru că e lucioasă față de cea de la GT3 Pro. Dar sunt foarte frumoase. 2 ceasuri excepționale. Cam asta am vrut să vă arăt despre ele. Ideea e că am vrut să văd împreună cu voi diferențele, deci noutățile care sunt pe Watch 4 Pro în comparație cu GT3 Pro și faptul dacă acestea mi-ar justifica diferența de preț în ideea în care aș vrea să le schimb unul cu celălalt.
Deocamdată nu. Deci până data viitoare, vă mulțumesc că mă urmăriți. Vă mulțumesc că mi acordați din timpul vostru prețios. Haideți, vă rog, cu un like, cu un subscribe. Spuneți-mi, vă rog, ce anume ați vrea să știți, despre ce ați vrea să fac video în continuare, după ce fel de ceasuri clasice sau smartwatch, de la ce firme și măsura în care pot să fac lucrul ăsta. Până data viitoare, vă urez toate cele bune. Salutare!